prietena stă de 6 afară. Draga mea, înăuntru, acolo are nevoie de tine, prietena. Prietenul are nevoie să-i cunoaște, nu? Se întoarce Marius, gras de la WC, zice, bă, meștere, am fumat o țigară. În spatele lui nașul mai zi o dată. L-a făcut de râs prin tot trenul, a măturat cu el, după aia ce credeți că a făcut? L-a aruncat din tren. Deci, chiar l-a aruncat din tren. Dacă exageram, vă ziceam că l-a aruncat din tren și l-a sărit înapoi, dar nu. Chiar l-a aruncat. Am încercat să-l salvăm, i-am aruncat repede niște energizante, săracul era atât de gras că nici 4 Red Bull nu reușit să-i dea aripi. Ne-am speriat, vă dați seama, când l-am văzut lăsat undeva pe drum. Am stat cu minți la ușă, am așteptat următoarea gară, în fața mea era un moș la ușă, pole position, fumător și el. Am ajuns în gară și am fumat, încă nu era o tipă care noi fumam, ea nu. Noi fumam, ea nu. Domnișoară, tu nu fumezi. Eu am fumuri în cap și mi-o spunea că n-am voie să le dau în tren, știți? Chiar și locomotiva scotea fum doar în gară, că rest n-avea voie. Nici măcar. Am înțeles că trenurile, știți, care ați venit cu trenul, știți, nu se mai anunță. Trenul accelerat 9464, direcția Constanța, a plecat pe peronul 5, opriri în stat. Nu se mai anunță așa. Acum se anunță trenul accelerat în care nu se fumează. Repet, nu se fumează, următoarea țigară va avea loc în stația Războieni, Scrumiere pe partea de ea. Am înțeles că o să se și scumpească țigările, o să fie atât de scumpe că în familiile de fumători mamele nu o să mai pună pe iarnă gemuri, murături, o să ajungă să pună țigări. Eu sunt rău de tot dependent, credeți-mă, m-am gândit, pentru că o să se scumpească, m-am gândit să-mi găsesc o slujbă mai bine plătită. Deocamdată prestez muncă în folosul comunității de gay. Mi-am cumpărat anunțuri cu angajări. Ce am găsit? Am găsit foarte multe anunțuri cu agenți de vânzări. Toată lumea angajează agenți de vânzări. Până și firmele de pompe funebre angajează agenți de vânzări. Într-un mediu dinamic și atractiv. Cred că trebuie să mergi din ușă în ușă și să zici, să rămână, vă simțiți toți bine, știți, să avem o ofertă specială la sicrie, la 2 sicrie cumpărate, al 3-lea îl primiți gratis. Dar grăbiți-vă că oferta ține doar 2 luni. Vă mulțumesc mult!